Salutare! Astăzi vreau să fac o prezentare de meteoriți și am trei categorii, trei tipuri de meteoriți găsiți anul acesta și voi începe cu primul. Primul este un meteorit metalic găsit în Banat. Zona aceasta este zona de impact. Părțile acestea ne arată arderea pe care a avut-o la intrarea în atmosferă. Vedeți zona de impact cum arată? Este foarte condensată, să zic așa. Iar celelalte zone sunt mult mai aerisite. Ce mi-a atras atenția la el prima dată au fost aceste chestii. Vedeți, linia aceasta arată într-un fel, iar aici sus deja arată într-un alt fel. Și asta m-a făcut să-l tai. Iar la tăiere am observat chestia aceasta. Zona de șoc, de impact, unde a avut cel mai mare stres. Și vedeți, s-a deformat și a stricat structura. Iar în sus a rămas intact. O să încerc puțin să mișc pentru a vedea reflexiile, pattern-urile. O imagine mai mare. Deci avem fier cu fier care sclipește. Al doilea meteorit, următorii doi meteoriți sunt găsiți amândoi în județul Hunedoara în luna noiembrie. Acesta este găsit în Banat în luna iunie, pe 3 iunie mai exact. Și încep prezentarea cu acesta micuțu. Acesta l-am tăiat în trei bucăți. Am ales prima dată această bucată. I-am văzut pattern, i-am văzut sclipirile. Iar apoi am zis, na, avem o față identică, două fețe identice, haideți să vedem ce avem și pe cealaltă poziție. Și l-am desfăcut și arată cam așa. Nu este foarte spectaculos. Iar ultimul, dar nu cel din urmă, Big Condrule, cum l-am numit eu. Deci vedeți aici are o condrulă în exterior. După condrula aceasta l-am luat chiar de pe teren, pentru că această condrulă a spus că are ceva aparte, are o biluță de fier acolo. Iar această biluță de fier are un pattern pe ea. Bine, nu se vede acum, dar vă arăt așa ce a ieșit. Deci este un meteorit cu ferosiderit. Ce am înțeles? Sideritic. Și de ce l-am numit Big Condrule? Pentru că acestea chiar sunt condrule mai mari care se văd frumos. Au pattern-ul care trebuie. Vedeți, reflexele vin pe o poziție. Acum schimbă poziția. Să încerc fără blitz. Este mai greu de prins fără blitz. Haideți să încercăm cu lupa. Pentru că lupa tot timpul arată o imagine mai bună, mai mare. În fine, nu se vede foarte bine că
N-am nici luminile potrivite, nici o cameră performantă ca să pot să fac chestia asta. Dar se înțelege ceva din el. Se vede că și acesta are un pattern diferit. Cam aceasta cred eu că zic că a fost prezentarea celor 3 meteoriți. Și cam așa arată. Ei au mai multe categorii. Până acum, din ce am descoperit, aș avea undeva la 10 tipuri, dar nu putem să-i prezentăm până nu avem niște analize, niște probe concrete. Până atunci mai rămâne să studiem și să ne mai uităm la ei. Mai căutăm și ceva mai bun. O zi frumos!